Salutare și bine v-am regăsit aici și aia cu un jocul ăsta Free Fire care e aproape asemănător cu PUBG-ul, numai că nu prea are nicio legătură așa una cu alta, dar nu contează, hai să-i dăm un match, să văd, că n-am mai jucat, am colectat, uite pe aici ce era de colectat, am să văd și Messi, Messi, Messi. Well, mobile distance will change according to the landscape user is on. N-am înțeles nimic. Ceva cu gheață, ori zi de gheață. Ce șmecher pe aici ea. O să fac parcur eu. Nu pe aceea. Da, și nu mai pot să ies. Atât, fă nebună. Winning teams share loot with teammates. Interesant. One Punch Man. Da, chiar cine nu se uită la ăsta, la serialul ăsta, anime-ul ăsta, ar trebui să faceți pentru că e bestial. Și unde să sărim? Să sărim Pocincoc. Pocincoc mă duc. Da, în ce Pocincocul? Sau unii Pocincocul, bă? Mă duc aici. Da, ajung? Hai că ajung, cumva. Deja mor pe capete ăștia. Iată cum am teleportat de la 200 de metri în aer, m-am teleportat aici. Pe pământuri. Și asta e, hai că e bună. Cred. Nu știu cât de bune sunt armele astea pe aici. Kill Sebastian. Asta și un zăr. Ce mi-am dorit. Ce mare vesta asta pe el, zici că e geacă de iarnă. Doar zici. Ia că e de level 2 acum. Așa, mai strâncă, mă, mai ca lumea, știi? Ia uite. Ce am zis că e ghiozdan de level 3 ăla, cât de mare era. Mai multe gloanțe. Acum dăm vesta la level 3 aici, din câte știu eu. Ce am zis? Deci că am vorbit degeaba, băi. Dar nu. Bă, nu. Așa. Ia uite aici, văd multele chestii interesante. Geantă de level 2. Era că încet rău să mor eu, adică genul. Hai mă. Ia ghezan. Ia așa asta. Hai zic mâine să strânge zona, știu unde să fug. Următoarea zona. Eu unde sunt? Bun, mai departe. Așa. Bun. Hai și cu asta. Fel de umipi. Uite, aia e geantă de level 3, sigur. Ba nu. Aici. Mai am niște gloanțe. Eu nu trebuie să am chestii care nu le-am încă. Ba da. Uite, am și o cască. Ia mă cască, mă. Și bipod. Bipodul. Acolo
facem aici? Deci nu prea mă ajută, nu prea trage pe vârstă. Mi-am mulțit mâna. Mai iau șpală. Da. Am 3 medkit-uri, mi-ajung astea. Uite, geantă de 3, în sfârșit. Am deja veste de 3. Oare prădăm la 4 dacă aveam de 3 deja? O să aflăm. Dar trebuie să fug în zonă acum. Deci mai e pe aici. Cască-te 2. Nice. XM8-ul ăsta, ce cu el? Face bine? Are acuratețe bună. Fugi, mă. M60. Parcă nu e bună asta. Hai să ne pușcăm. Bă, da, poate găsesc un scop, ceva. Un scop în viață. Ok, bun și aia. Cât lătez eu pe aici. Ce șmicherie asta? Șmichereală rău. Dacă am MP-ul ăsta. Nu am pățit nimic. Nice, nice, very, very, very nice. Asta? Am un Red Dot, cum ar fi. Red Dot. Păi interesant joculetul. Și îmi place chestia asta. Întrebarea dacă se băga și în PUBG așa ceva. PUBG. Unde sunt restul playerilor? Pe 90. Am deja pistolaș din ăla. Un drop acolo oricât de departe.
Dacă e și drop, înseamnă că și playeri. Nu? Nu? Așa zic. Haide. Ia. Opa. Nu zic că mi-o fac de 4. Oho. Am ciurit pe ăla. Trec pe altul. Dus ăla. Altul. Wow. Wow. Ia că avem ciuruială. Mică drop a venit lângă mine. E de partea mea. Ah. Ăla-i. Am AKM-ul. Nu știu, nu sigur cât de bun e. Să arunc din chestii care nu mai îmi trebuie. Avea și astea chestii bune la el. Nu zic. Următorul drop. Trebuie să-mi dau un hiluț de luță de mărin. A, dar e departe ăla, mă, oricum. Opa. E acolo băiatul ăla. Cineva l-a chitit pe ăla. Era unul la copac, deci mă jur că era unul la copac. Nici sniperul ăsta nu știu cât de bine trage. Aoleu. Mărin la valoare. Și în spate s-ar putea să mai vină. Shrinking in 20 seconds. Contează, dăm aici înăuntru. Înăuntrul zonei. Nu mă pot uita stânga-dreapta în timp ce alerg. Cum făceam acolo.
În casă nu e nimeni. Se aude ceva, ce dracu se aude. Mă și enervează sunetul. Destui morți pe aici. Ia-l pe ăla. Mă, te pui cu tata mușchiul aici 2.0. Nimic. Câți mai suntem? 3. E că i-am auzit. E mort. Și mai trebuie să fiu unul. Uite-l. Killer fucking win! Buia! E neprobabil că și slăbuții față de mine, nu știu, habar n-am. Dar începe să-mi placă. Mai băgăm un meci? Mai băgăm un meci. Vedem că avem aici One Punch. One Punch Man. Quick equip. Nu știu ce a fost aia și pe ce am echipat-o, dar collection, ia. Collection, parașute. În parașută cu One Punch. Nice. Others. Îi dăm start. Ia să nici n-am folosit gadgeturile astea. Elite Pocket, Armor Crate. Hai să fie un Pocket aici și Bounty Token. Sau Bonfire, sau Resupply Map, sau... Hai să vedem un Resupply Map, să vedem cine și cum ne dă. Așa că aici dacă vrei skin-uri și dacă vrei din astea, trebuie să le cumperi, nu ai cum să le câștigi. Cam greu cu meciul ăsta. Greu îl găsim. Dar nu uitați că cum puteți găsi pe Facebook. YouTuber mă numesc pe Facebook, chiar pe Instagram, ceea ce e mai bine pe Instagram, pentru că pe Instagram comunic mai multe chestii. Îl găsiți fiind Tudor, ca de obicei. Îți dăm un cancel și mai dăm o dată. 1, 2, 3, 4. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have an apple pen. Pen, apple, pen. Nu, pen, apple, pen. Aha, hai că l-a găsit. Meciul. Vreau și eu să mă arunci aia. Ia unde mă aruncă? Dar m-a aruncat puțin. Ce-i aia, mă? Pișat. Mă ligă. Gift from... Wow, câștigat un diamant.
Ușoare și eu pot să folosesc. Da. Invalid location. Aoleu. Nu puteam să pun, dar am câștigat un diamant. Mai urmează multe altele ca să pot să-mi iau și eu ceva skin din asta. Ia. Unde sărim? De unde e avionul? Cu tatua, mă duc cu tatua. Uite acolo între bucile ele. Hei, mai am unul aici. Am zis să găsesc rapid armă, că de altfel acauț. Nici n-a aterizat. Ce fain e cu acau, să mor eu. Moș! Opa! Headshot! Bă! Ia că mai am unul pe acolo. Dacă ăla e mai bun, cel un pic o știu să fugă. Nu scap de mine. Nu scap de mine, băi, boss. Ce glanțe folosește? Super. Super nice. Opa, încă unul. Ia uite. Hai mă, unde ești, mă? Uite-l-ai, mă, pe ăla. Mamă! Ce țintă cu blazon! Ia uite, mă, ghiozdan de 3 mai aici, mă. Și un scop sau ce? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ați văzut? Ați văzut asta? The fuck, eu? Câștigam. Mai bag un meci. Bă, câștigam și meciul ăsta. Mamă. Tot acolo mă duc. Deci tot acolo mă duc. Ori dacă nu fac pe dacă un 4 și caut AKM. Păi ce fain cu AK aici. Mamă. Dar poate că-ți folosești și o să pun un cadou la băieți ăștia aici. Faster recruit can level up. Am nu cred și doar aici. Nu, așa e. Aha. Ia mă, na, l-am pus. Și mi-au eu cadoul meu, mi-a luat cadou. Mai are cineva să pună? Uite mă. Nu, ăla e puncherul. Luați băieți cadouri de acolo.
Wandering Ground. Hai mă, că m-ați făcut... Ce-a fost aia, dracu știe. Mă scos din meci. Nu că n-am mai văzut asta și în PUBG. Unde suntem? Aoleu. Dăm încolo. Direct eu dau în level 3. Nu aș pe aia. E bună și asta. Level 2 acolo. Hai până în căsuță. Hai și cu shotgun-ul, că na. Că na. Nimeni? Nada? La modul cum cade. Hai să ne drogăm. Hai mă, că mă, baia ce mă, că sta una pășălă de te usuc, mă, de te usuc, mamă ta. Moarte te găsești, te cheamă firei. Iată mă, ce-am zis că fi unul cu acest premeni. Deci stație de trenuri. Și am un loc de asta. Pam, scoatem gloanțele de șugun, că am ocupat dracului de mult. Nu îmi place famasul. Haide. Ce mai îmi dai? Top level 2. Bă, trebuie să găsesc AKM. Asta știu că e bună. Arma asta. Asta facem și noi o veste de 3. Așa, băiate. Mai băiate. Bă, ce plictisitor, să-ți plictisitor, nu așa? Foarte plictisitor. Deci vă uitați mă la mine, bă, dar nu se uită nimeni oricum, așa că nu mă vorbești tu singur și ai impresia că ești iubit. Asta o durut și a venit din partea mea. Cred că mi-aș face cel mai bun autorost, pentru că mă cunosc cel mai bine. Găsesc altceva în loc de asta. O să-mi scoată cum funcționează. Așa. Sar pe geam. Citi la mine. Vedem ce se întâmplă dacă folosesc asta. Ce-i asta?
Wow, cred că mă aruncă. Aruncă-mă. Fuck. Așa număr, dacă cad de pe o căsuță. Gata, s-a dus toate vețile. Ia să mă arunc mai departe. Acolo. Hai. Mamă! Mamă! Unde m-a aruncat ăsta, mă? Nu mai găsesc playeri ca adineauri. De bine nu începuse meci și eu făcusem 4 kill-uri. 5 și când să încep să-l fac pe al 6-lea, pum, s-o dă dracu toată chestia, că mi-au scos așa din joc, nu mai puteam. Ce mă, de ce? Doamne, cât de greu e cu viața asta. Opa, nu te cred. Am găsit. Ia, uite-l. Ăla e acolo. Și mai acolo. Bă. Da, nu e așa bună ca cacao ăsta. Că dropul e acolo, mă. El încearcă să urcă sus. Adios. Esmeralda. Nimic bun aici. Mă, n-am o chestie de aruncat. Erau doi aici, unde au murit unul. Au dat smecleu. În asta în caz că să de apropiere. Vedem ce avem aici. Dacă așa. SKS. Bun, hai să o luăm. Scop de 4. Ok. E ok. Așa. Și mă, dacă vine roșunul de pe deal și face ce am făcut eu. Scarul. Au. Pe așa să intru aici un pic să-mi fac. Dacă nu folosim de alea, să-mi trebuiască mai mult spațiu. Și... Băt. Să zic că ce level e ăsta? Asta e level 1. În fine. Uite-l. De ce s-a blocat așa? Că ăla e problematic acolo. Uite. În fiecare scop mare și de aia. Așa l-a tras. Hai că mă scop de 2 pe ăsta. Nu vreau chiar 5, dar hai. Așa și parcă mai avem pe cineva pe aici. Opa, uite-l. Uite-l, mă, pe ăla, mă. Cu
Mașinăria aia șmechiră. Opa, iată. Bă, ce... Ia uite că mă joc Free Fire. Nu e la mine. E... Nu, pe hol. Pe hol? Unde a dispărut Michedoță? Uite-le. Iar a dispărut ăla. Că mă duc la el cu AK-ul. Uite-l, mă. Mamă, ce dispare fraierul ăla. Du-te-n pui mei, caută, vezi acolo, e pe vitrina aia, în pana mea. Primul în gură. Niște frații mai mici. Ah, bă! Băiete! Tu nu ți-ai găsit cu cine să te joci, mă! Ia că vine mașina ala. Nu. Nu te-ai găsit bine, mă. Să te pui tu cu băiatul cu AK. Cu băiatul cu AK. Bă, dar unde am ajuns aici, în vale, chiar că... Ia că vine mașina și mă fute ăla dacă vine mașina aia. De unde e mașina? Unde e mașina? Unde e mașina aici? E pe deal. E pe deal. Hai, e la loot. E la drop. E la drop. Sau s-a întors înapoi la drop. Hai să vedem, poate prind și eu ceva bun pe aici. Groaza. Nu, că el s-a blocat. Pe fiecare parte lutez câte ceva. Unde cum cad aici dropurile. N-ai treabă cu el. Acum trebuie să fug. Trebuie să fug. Și când deschis, îl văd pe unul, așa că mă duc pe el și o să trag ca nebunul. Sper că poate o să nimeresc dacă mă enervez puțin, dar cine știe, poate a băut și el vin. Vin la tine, măipuță. Stai să vezi ce-ți dau la guță. Nu te speria nițel. Nu. Ce-au zis că s-a enervat? A oprit mașina și a intrat în lac. Stai că vin eu după tine, să-ți vezi ce trag în tine. Pe care... Ai, că-l tras cu ceva bun, are AVM-ul acum. Ce vă zic eu? A lotat dropul cel mai comprimat.
Are vestă de level 7, își dă viață și uite că e. Nu-s prea bun la făcut trime, dar o trasca. Dar vreau să curios dacă câștige, să vedem ce știe pizda. Dă-i, mă, țintă proastă, ai și tu, Doamne, du-te, dă-i cu. De că stă în loc s-o blocat, du-te, nu te fă copac. Ce-a făcut ăștia, mă? E semn. O da headshot. E semn că s-a vorbit unul cu altul ca să câștige și să-și dea mascat. Păi ce ai tras, fă, femeie nebună? Nu vezi că nu-i nimic pe lună? Te aranjam eu ușurel dacă avem eu. Uite că le-ai luat tu și m-ai aranjat tu pe mine. Cum să zice, nu mi-i rușine. Da, ia că te vezi ceea ce ia. Uite, drop aceea, drop acolo, cum pula mea să explic așa ceva? Du-te, fă la el și vezi dacă are ciolotat. Hai, bolând, ești, fă, du-te tu. Că mai sunteți doar tu și tu. Plăcinta americană mi se zice mie la tocană. Iată, le-ai și tragi în el, nu te speria, nițel, ci să duceți ținta în sus, fă, ești proastă, du-te în Iisus. A, noroc cu AVM-ul, că de nu... Belezi, mie, Cleu. Hai că am intrat în bronz 3 acum, ia. Bronz 3. Și poate chiar și... Nu, n-am ajuns în 4. Ia să vedem ce ne dă la One Punch și după aia ne vedem data viitoare că prea mult e filmat aceea, prea mult e dovezi. Nu se merge aia. Suficientul am 2 ticheturi, fă. Prețul de 2 ticheturi. Înțeles. Da, bine, ne vedem data viitoare mai precina. Și... cam 3 diamonds. Am dat 2 ale mele și am înțeles. No, ne vedem data viitoare. Dacă vă place, lăsați like. Dacă nu vă place, dați dislike.